Salutare lume! Bine ne-am reîntâlnit la o altă partidă de pescuit. Au trecut 2 săptămâni de la ultima întâlnire a noastră. Spuneam atunci că următoarea partidă, deci aceasta, o să fie pe acumularea sub placul de Barcău. O acumulare pe care o aveți în fața voastră, în toată splendoarea ei. O acumulare foarte frumoasă, doar că ce am găsit când am venit aici, apă scăzută, vreo 15 metri de la mal. Asta nu este o problemă ca să mă împiedice să nu prind ceva pește. Am spus atunci că voi face o partidă la picker, așa și este, o să vă prezint imediat, adică acel picker de 3 metri cu care v-am obișnuit pe unii care ați urmărit partidele mele. Cei care n-ați făcut-o, aveți butonul de abonare, puteți să vă abonați, este gratuit. Clopoțelul pentru notificări și o să vedeți partidele mele atât din viitor cât și din trecut. Haideți că vă prezint nada și o să vă spun câte ceva despre mumelele de cârlic și dăm drumul partidei. Așadar, vă doresc vizionare plăcută. Înainte să vă prezint echipamentul, după cum vedeți, timpul este destul de închis. O să fie o partidă scurtă, tot așa cum sunteți obișnuiți unii, 4-5 ore, maxim 5 ore, pentru că se anunță căldură, deși este timpul închis încă. Deci vând din belșug, o să clipsez undeva la vreo 25 de metri. Acolo în fața mea am niște răgălii, niște cioate. Cam acolo. Și să vă spun câte ceva despre același picker de 3 metri cu care v-am obișnuit, doar că astăzi o să abordez partida diferit, adică diferit. Am schimbat coșulețul de 20 de grame cu un metod de 30 de grame. O să încep să pescuiesc cu râmă groasă de rouă, pe care o am aici, în această cutie în iarbă. Am adus și viermuși, am și râmă roșie de gunoi, am toate pop-up-urile posibile și waftersurile, porumb de silicon și aici am o nadă pregătită pe bază de miere cu peleți. Cam asta va fi. Sper, cum am spus, să prind ceva pește. Așa cum v-am spus, deci aici era malul, este încă malul, de unde pescuiam cândva și priviți unde mă aflu eu, la vreo 15 metri. Se vede și pe stuf cât a scăzut apa. Uitați, 1 metru bun. Până aici a fost apa. Asta este. Am făcut prima lansare, dar deja cred că o să trec pe coșuleț, deoarece vă dați seama, cu metodul trebuie să-l lași acolo unde a căzut, pentru că dacă l-ai tras un pic, deja curentul începe să disperseze nada și fiind valurile, se face burtă la fir, trebuie întins puțin, dar se mișcă metodul și stricăm toată afacerea. Am început cu râmă groasă de rouă. Să vedem. Cum am spus, nu prea sunt eu adeptul pescuitului la metod, dar vom schimba strategia și o să pescuiesc la coșuleț. Se vede, cine știe. Bineînțeles, am trecut pe coșuleț, pentru că nici vorbă să... Este substratul foarte curat și nu... Deci se așează metodul, dar
Nu pot să întind firul pentru că vine foarte ușor și, cum am spus, l-ai mișcat din locul în care l-ai aruncat, se dispersează toată nada și se face un harcea-parcea. Așadar, pescuim noi mai clasic puțin, clasic, simplu și poate eficient. Să vedem. Da. Într-adevăr nu este aceeași putere de aruncare, să trebuiască să reclipsez, pentru că nu are aerodinamica metodului. Deci voi face tot ce trebuie ca să prind ceva pește. Țineți aproape. Am discutat cu câțiva pescari care au trecut pe aici și au fost la pescuit zilele astea, săptămânile astea în care eu n-am fost, și au spus că de vreo 2 săptămâni de când a scăzut apa așa tare, nu se prinde nici caras. Mie nu vine să cred până la finalul partidei. Dar totuși au un strop există un strop de adevăr în spusele lor, pentru că au simțit și se retrag pe structuri. Unii știți, pe aici, prin mijlocul barajului, trece râul Barcău, pardon. Și sunt structuri, sunt cum s-a excavat pentru construirea digului și vă dați seama că s-au retras pe acolo, cred, părerea mea personală. Acum să vedem. Ia să vedem ce va fi aici pe râmă roșie de gunoi. Pe râmă groasă n-a vrut. Și avem aici primul pește. Primul caras. În sfârșit, sperăm. Să vedem noi de ce a venit spre mal. Da, a venit că îi place aici la mine, la coș. Deci funcționează râma roșie. Momentan, da, o să trecem la ceva selecție cu pop-up-uri, pentru că sunt foarte mici. Deci, pe râmă roșie cam așa ceva. M-am mutat puțin mai în partea dreaptă. O să vă dau un zoom, am aici niște boscheți. Mai în față nu cred că se văd. Nu pot să dau zoom mai mare pentru că așa e pus telefonul între piept. Și nu știu, cred că auziți un zgomot de fundal. Șlefuiesc ceva la autostradă ăștia, dacă toată ziua să fac așa, măcar dacă ar mânca peștele să uit de zgomotul ăla. Am pus pop-up, am prins 3 carași pe râmă roșie. Dacă nu o să am prezentări pe pop-up, o să revin înapoi la râmă roșie. O să încerc ultima variantă, ci una care n-am încercat-o. Un porumb crud cu 3 vermuși. Să vedem dacă îi trezește cumva din acalmie. Măcar să vă mai prezint ce eforturi depun. Deci porumb cu vermuș nu. Am revenit la râmă de rouă, este puțin de nadă, dar am schimbat și am pus partea
subțire. De multe ori este când, știți voi care ați urmărit, am avut o partidă în care am întrebat care parte este mai bună la râmă. Atunci am prins cu partea mai groasă. Acum încercăm partea subțire, pentru că este când așa funcționează. Ia să vedem. Funcționează sau nu? Și dacă nu, o să revin la pop-up. O să schimb cu culorile, nuanțele, mărimile n-are rost, pentru că dacă la pop-up de 6 mm nu pune botul, înseamnă că e grav, e de necrezut, dar totuși este real. Așa că nu o să stau foarte mult, cum am spus. Deja e căldură mare. Ultravioletele ne protejăm, dar se simte totuși. Haideți să prindem un pește. Am reușit să păcălesc unul pe râmă groasă. Acum pregăteam metodul iarăși. Să dau cu metod pentru că s-a mai liniștit apa și nu asta vreau să spun, ci faptul că aici m-am mutat, cum am spus, și este strat cu mâl substratul și altfel se așează metodul decât coșulețul. O să încerc și asta. Dacă nu, o să revin la râmă, că văd că cât de cât merge ceva. Important este, da, într-adevăr aici, cum am aruncat metodul, cum s-a așezat pe substrat, acolo a rămas. Mai în față, când am pescuit de dimineață, de substratul era nisipos și vă spun cum am întins firul puțin, cum metodul ceda. Iarăși am întins puțin, iarăși ceda, pentru că, așa cum am spus, pescuiesc cu un metod de 30. Pentru că pentru acest picker, un 30 cu 20 încărcătura de nadă este un pic prea solicitat. Mi se pare mie, poate că nu. Dar aici văd cum a ajuns pe substrat metodul, acolo rămâne. S-ar putea să funcționeze, de aceea încerc toate variantele, ați văzut. Vermuș nu. Cu râmă roșie am prins 3 bucăți. Am prins una cu râmă de rouă cu partea subțire. O să mai încerc cu râmă, dacă nu o să fie prezentări la metod la pop-up-uri. Porum cu vermuș nu, porum dulce nu, waftersuri nu. Deci am încercat toate variantele și am spus că o să rămân pe cea care va funcționa. N-am rămas, pentru că pregătisem deja metodul și era încărcat. Doar ce l-am prins în agrafă și i-am dat drum. Acum rămâne să vedem. Dacă nu, o să revin la coșuleț sau la metod, dar cu momeală vie, pentru că momeală vie, se pare că într-adevăr metodul este metod, pentru că este mai aproape este încorporat în nadă și deja cu antitangerul la coș, o distanță de 20 de centimetri, se tot învârte pe colo și este mai frumos carasul. Am apă mică aici, am toate șansele să-l pierd, dar în orice caz, îl vedeți, spectaculos.
Da, deci funcționează metodul, am zis o să fac tot posibilul. Metodul încă l-am pus și de culoarea la nadă. Spun unii că dacă are culoarea asta, metodul vine mai repede. Caras frumos la pop-up de 6 de la afară, să-l vadă lumea. Pop-up de 6 de căpșună cu usturoi. Super! S-ar putea să fi găsit, nu mă repezesc să spun că am găsit varianta potrivită, dar dacă mai vine încă unul și încă unul și încă unul, se confirmă. Așa că țineți aproape să vedem. Mai am de pescuit. Super! Altfel sună. Am spus eu că nu sunt adeptul metodului, dar din păcate unii știți, alții nu. Deci este când funcționează. Cum am spus, vă dați seama când metodul a căzut jos și momeala de cârliș-cârligul este încorporat în nadă, când s-a dispersat, acolo vrea, nu vrea, trebuie să o ia pe când, cu virgulă coșulețul, cu antitangle-ul și plus forfacul. Este o distanță de 20 de centimetri, ei vin la coșuleț și mai greu se duc la... Dar să vedem totuși dacă se confirmă. Dar teoria cam asta ar fi, asta este. Să vedem dacă și practic funcționează. Ar trebui, pentru că majoritatea pescarilor folosesc la feeder coșulețele, dar folosesc coșulețe, cum am spus, de gramaj mai mare, care și pe substrat curat nu cedează și nu se deplasează de la locul în care a căzut pe substrat. Bun, haideți să mai prindem un pește, să vedem dacă se confirmă. Super! A fost. Până am pornit eu camera, încă mai este. Da, funcționează metodul cu pop-up, deci voi continua așa. Și sunt frumoși. Sunt frumoși și foarte slab agățați. Pentru că, așa cum am spus, până eu pornesc camera, după ce l-am înțepat, pornesc camera și dacă am slăbit puțin firul, dar important este că este aici. Iarăși, montura ideală. Sper să rămână, să vă pot arăta. Haideți că vă prezint. Doar să pun peștele la coș. V-am mai prezentat-o, dar deci metodul de 30. Un cârlig foarte, foarte mic. Nu mai spun numerele că n-are niciun rost. Și un pop-up de 6 mm. Super, super mulțumit deja. Am mărit puțin cârligul pentru că am avut rateuri și am pus pop-up de 8. Să vedem dacă sunt mai frumușei sau nu. Dar important este că a pus botul. Da, frumos carasul, frumos. Frumos. Acum am un pop-up de 8. Un pop-up de 8 de miere. Super. Super montură câștigătoare. Hai să o și punem cumva așa să se vadă. Hai, încă una și te-ai ars. Ai pus botul
ai greșit. Chiar acum mă gândeam să pun un cârlig cu Techno-Puffy, ca să nu mai fenteze să ia doar pop-up-ul, ci să pun Techno-Puffy direct pe cârlig, dar hai să zicem, până funcționează. Ce frumos și aici s-a dus. Techno-Puffy nu vrea. Deci am încercat să evit firul de păr. Am spus că nu vrea. Ia uitați-l. Ia uitați-l. Eram atent la voi la cameră. Și de aceea am spus, deci, am încercat să evit firul de păr. Pentru că oricum carasul nu se hrănește ca și crapul. Și punând direct pe cârlig un Techno-Puffy, când ia, îl ia. Sper că nu pleacă și ăsta, ați văzut ce altceva a plecat. E mică apa și dă cu burta aici de... Uitați, deci superficial agățați. Ce să facem, asta e. Important este că a venit. Haideți să vedem ce am reușit astăzi. Am prins vreo 8 carași. Și 2 pietricele care le-am pus acolo ca și greutate. Deci nu este ceea ce mă așteptam, dar totuși a fost o plăcere, ca de fiecare dată când prind pește. Din păcate s-a încheiat și partida aceasta, o partidă scurtă, 4 ore pescuit efectiv, 3 pescuit. Dar în cele din urmă m-a salvat metodul, am reușit să prind câteva exemplare mai frumoase. V-am prezentat ce am prins, 7-8 bucăți, nu mai știu cât. Pentru mine, știți, am avut prezentări, înțepări, drill, am simțit pește la băț, partida declarată reușită. Din punctul vostru de vedere, rămâne să apreciați voi printr-un like, un dislike, un comentariu și, bineînțeles, printr-o abonare cei care n-ați făcut-o până acum, dacă vă place ceea ce ați văzut. Sau, dacă vă abonați, puteți să vedeți și partide din trecut, și mai frumoase și mai puțin frumoase. Așadar, până data viitoare, pentru pescari fire întinse, pentru toată lumea, multă sănătate. Ne vedem în curând. Numai bine!